Care treaba fitnessiștilor, care treaba YouTube. Astăzi v-am luat cu mine la un antrenament. La o sesiune de cumpărături la Metro, că toată lumea, am zis că mai nou se ducea pe la Metro. Și am să vin și eu să văd ce e așa wow la Metro. Probabil dacă e cantități mai mari, ești puțin mai ieftin. Momentan doar ce am intrat, am luat un alta pentru casă, de o chestie alta. Noi o să filmăm strict ce ține de partea alimentară și am început prima oară fiind în pregătire, am început cu un suc Fanta, 0 zahăr de grapefruit, la prețul de 7 lei, 7 lei 50. N-am mai băut de mult, dar cred că mai iau unul de lămâie, că uite și-am luat și prietenul meu. Ăsta, fii atent că ăsta e mai scump, ăsta e 2 litri jumate. Uitați, să vă arăt și vouă, dragilor, Fanta de lămâie 0 zahăr. Da, ăsta e 9 lei 50. Revenim mai departe cu ce mai găsim pe aici. Ok, fitnessiștilor, am găsit ceva super tare, stați să vă arăt. Ia uitați ce avem aici. Capi limonade 0 zahăr de lămâie și căpșuni. Cred că e fain la gust. Vă dați seama cum se ia un box. Am renunțat la Fanta ăla de lămâie, fiindcă m-am stat și m-am gândit mai bine să nu beau chestii acidulate. Așa că o să iau capii ăsta și eventual să vedem dacă mai găsim un ceai, ceva, nu știu. Adică nu, cred că numai ăla e 0 zahăr. Hai, revenim. Niște ardei, capia, cop și decojit în oțet. Văd că e îndulcit cu zahărină, which is good. Luăm 2 bucăți, dă-te un pic așa să treacă domnul cu acești saci de macaroane, care nu cred că ne are de 2 luni. Da, luăm 2 din astea și mergem mai departe în aventura cumpărăturilor ieftine. Fitnessiștilor am mai luat și o pungă de amestec mexican de legume. De cât e? 2,5 kg. Nu mai măcar toată ziua și să iau câte o pungă. Ce preț a avut asta să văd? 20 de lei. 20 de lei? 20 de lei. Da, în jur de 20 de lei, 2 kg jumate. E ok. Hai să vedem ce mai găsim. Luăm cea cărniță. Kilogram de cocorică din ăla era 27 de lei, nu? Da. Și de ce să nu mai pun câțiva lei în plus și să ne luăm practic piept de curcan. 3 de lei, 1 kg. Așa se prezintă. Mi se pare ok, ca să mai mai mănânci tot pui. Mai bine îți iei piept de pui, piept de curcan dezusat, fără piele și degresat. Ce înseamnă degresat? Fără grăsimi. Da. Ce tare, ce ne trebuie. Da, luăm 2 bucăți de astea, luăm 2 kg. Să avem, fii atent că stai 1 kg jumate, mai luăm o pungă din asta și e suficient. Da. Am mai luat și 2 kg de vinete congelate coapte pe jar, asta e foarte important. Eu de timp stau și le fac. Îmi place să mai fac salată de vinete, doar vinete, adăugăm ceapă, sare și we ready to go. Ok, dragilor, am găsit ceva super tare. Cold Infusion Tea, dacă vrei să-ți faci ceai rece, frumos, cu gheață, pe timp de vară. Fain că e cu stevia, ăsta e cu strawberry și raspberry. Și am mai luat unul de
Mint, lemon and lime. Un fel de mojito, ceva de genul. Deci poți să-ți faci cu apă rece, cu gheață, se face instant în 5 minute. Cam așa arată. Cât costa? 5 lei. 5 lei cutiuța, eu zic că e bine, mai ales dacă ești în pregătire. Și hai să vă mai arăt ceva șmecher ce am găsit. Mă bucur și eu sunt handicapat copil de la. Și am mai luat și un ceai de portocale și ghimbir, cred că e șmecher la gust. Și cine îl știe pe Wesley Wizards, care își face The Victory Meal dimineața, când își face crema aia de orez, proteină izolată și ce mai pune el, a zis că mai folosește și acele bucățele de ciocolată Cale Baut, chiar asta o folosește și el, uite, culmea, prietenul meu a găsit-o. E dark chocolate 70%, deci, bine, asta cât îți pui dimineața? Cred că își pune 10-15 grame dimineața, ăsta e de 2,5 kg, cred că va ajunge tot off-season. Deci cei care sunteți fani Wesley Wizards și vreți The Victory Meal, faceți ca el, faceți-vă breakfast ca el și veniți la Metro și luați-vă dark chocolate. De asta bucățele mici așa fain. Cred că spectacol, de-abia aștept să încep off-season-ul și să am și o Victory Meal în plan. Cum să nu așteptați off-season-ul? Fulgi de porumb, fără adaos de zaharuri, conține zaharuri prezente în mod natural. Cei care sunteți în plin off-season, vă recomand fulgi de ăștia de porumb, un shake de proteină izolată, tor peste și imediat ești gata cu breakfast-ul. Mă rog, mai adaugi grăsimi dacă vrei din unde arahide, migdale, caju, ce vrei tu. Și ți-ai pornit ziua rapid, doar ce ai turnat fulgi de ovăz, bam, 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 jumătate de pungă de asta, glumesc, are 1 kg. Și la ce preț? 1 kg? 13 lei, super șmecher. Ți-ai pus shake-ul de proteină peste, ai mâncat și ești ready to go. Cei care sunteți în off-season, baftă. Cei care nu, ca mine, așteptăm off-season. Frunze. Da. Suntem la raionul de dulciuri. Nu știu de ce am venit aici. Mai avem câteva săptămâni. Dar să mă uit. Să mă masacrez singur. Fiți atenți, nu știu dacă vă mai știți foietajul ăsta turcesc sau cum vrea să numească și la mijloc umplut cu ciocolată hazelnut și mai e și ăsta tot așa foietaj turcesc cu strawberry. Deci chestiile astea sunt toamne, deci nu vreau să vă să vă mai arăt ceva. Când eram mic, mergeam și luam vărsat de 5 lei cât mai găseam pe mobilă cu rămânea de la ei. Și luam biscuiții ăștia. Dacă îi mai știți, textura asta erau în 2 straturi, 3 biscuiți așa cu 2 straturi de cremă. Ăștia sunt ăștia cu lămâie și mai erau și ăștia belea, care culmea nu i-am găsit atunci când eram eu mic. Nu erau vărsați ăștia cu cioco. Hai de capul mă. Și dacă veniți la Metro aici, dați de tot felul de dulciuri de demulte, când eram noi copii mici și le găseați la magazin vărsate. Chestii super tari, înghit în gol scuipat când mă uit la ele. Hai să ieșim din magazin. Ce am găsit aici, ce făcea bunica mea când era mic, bunica mea din partea lui maică mea la munte. Ia uitați cornulețele astea cu gem. Se uită vânzătorii ăștia la mine, cred că zic că n-am bani să mi le iau sau... Doamne, ce e aici? Nu, trebuie să ies de aici. Hai să ieșim.